Bună seara și bine am găsit la primul episod pe acest canal. Mă numesc Darius și o să fac videoclipuri. Și astăzi o să fac ceva mai nebun, care multă lume n-ar face. O să dau spin la Don Lorenzo. Da. Aoleu, Doamne ajută! Brownies. Vreau ăsta ce așa, vreau Kaiser. Adică vreau Loki să-l vină, dar World Class vreau să-mi dea. Și sper să-mi dea. Vreau. I guess, dar eu îi dau skip. Bă, vede ce e asta? Am crezut că mi-a dat stai. Ultimul spin, după aia mai dau așa, la mișto. Bă, vede. Am pierdut. Da. Păi, nu uita să dai like și subscribe. Și... da. O să mai postez videoclipuri, la revedere!